Bună ziua, sunt Tatiana Andrie și astăzi vom lucra un nou proiect. Pentru aceasta vom avea nevoie de culoarea portocalie și culoarea galbenă. Eu voi lucra cu firul cristal. Apoi voi avea nevoie de firul de macrame. Voi folosi firul cu numărul 5. Vom avea nevoie de un ac cu gaură foarte mare, un ac pentru cusut lână. Vom avea nevoie de melană pentru umplut lucrarea. Vom avea nevoie de o pereche de ochișori. Ochișorii cu diametru de 1,5 cm și de genele false. Apoi vom avea nevoie de lipiciul lichid. Vom avea nevoie de croșetul numărul 2 și croșetul 1,75 cu care vom lucra cu firul de macrame. Vom avea nevoie de foarfece și de un fir despărțitor. Veți vedea, aceasta este o lucrare surpriză, iar la sfârșit veți vedea ceea ce realizăm. Vreau să spun că acest proiect, această lucrare nu ne aparține. Eu am tradus-o din altă limbă și din limba rusă. Și pentru că mi-a plăcut foarte mult acea lucrare, am decis să o fac pentru dumneavoastră. Și o voi face acum direct pentru prima dată. Deci, în cercul magic, voi începe cu un număr de 6 piciorușe scurte. Cel de-al șaselea. Voi închide cercul magic cu piciorul alunecat. Și în corespondența fiecărui picioruș vom lucra două piciorușe scurte, deci vom înmulți. La capătul rândului ne vom întâlni cu un număr de 12 piciorușe scurte. 2, 4, 6, 12. Acum vom pune firul despărțitor și vom continua lucrând un picioruș scurt, o mulțire, iar la capătul rândului ne vom întâlni cu un număr de 18 piciorușe scurte. Deci un picioruș scurt urmat de o mulțire. Astfel vom lucra pe întreg parcursul rândului și vom obține un număr de 18 piciorușe scurte. Ne întâlnim la capătul rândului. Vom continua lucrând două piciorușe scurte. Iar în cel de-al treilea vom face o mulțire. Și lucrând astfel, pe întreg parcursul acestui rând, vom obține un număr de 24 de piciorușe scurte. Deci
noi ne vom întâlni la capătul acestui rând. Vom continua lucrând trei piciorușe scurte. 1, 2, 3. În cel de-al patrulea vom face o mulțire și lucrând astfel pe întreg parcursul rândului vom obține un număr de 30 de piciorușe scurte. Vom continua lucrând un număr de 4 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4. În cel de-al cincilea vom face o mulțire, lucrând astfel, la capătul rândului ne vom întâlni cu un număr de 36 de piciorușe scurte. Am obținut cele 36 de piciorușe scurte. Acum vom lucra două rânduri de 36 de piciorușe scurte. În timp ce voi lucra acest prim rând, vreau să mulțumesc doamnelor nou înscrise pe canalul de YouTube, doamnelor care s-au înscris în grupul de Facebook și vreau să cer scuze dacă nu reușesc să răspund la mesajele pe care mi le trimiteți pe Messenger, pentru că să răspund la fiecare persoană ar trebui să stau toată ziua cu telefonul în mână și drept să vă spun nu am timp. Știți că și lucrez în același timp, acesta este un hobby. Știți foarte bine că eu tutorialele lucrez, cea mai mare parte dintre ele le lucrez noaptea, de aceea ziua trebuie să mă ocup de bătrâna pentru care lucrez și cer scuze dacă nu reușesc să răspund la mesajele dumneavoastră pe Messenger. Mesajele care sunt pe YouTube, comentariile, acelea le citesc întotdeauna pentru că sunt importante pentru mine și vreau să mulțumesc celor care apreciați munca pe care o fac, vreau să mulțumesc celor care mă susțineți și dacă în lucrările mele întâlniți dificultăți, nu înțelegeți ceva, vă rog să lăsați la comentarii pe YouTube la tutorialul respectiv și eu vă voi răspunde. Vorbind, aproape am terminat primul rând. Acum vom continua cel de-al doilea rând de 36 piciorușe scurte, iar noi ne vom întâlni la capătul acestui rând. Am terminat cele două rânduri de 36 de piciorușe scurte, vom continua lucrând 5 piciorușe scurte, 2, 3, 4, 5, apoi vom face o mulțire. Și lucrând astfel pe întreg parcursul rândului, vom obține un număr de 42 de piciorușe scurte. Am obținut cele 42 de piciorușe scurte, acum vom lucra două rânduri de 42 de piciorușe scurte. Ne vom întâlni când terminăm aceste două rânduri. Vom continua lucrând 6 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, cel de-al șaselea, iar acum vom face o mulțire,
cel de-al șaptelea ochi. Lucrând în acest fel, pe întreg parcursul rândului, vom obține un număr de 48 de piciorușe scurte. Vom continua lucrând două rânduri de 48 de piciorușe scurte. Deci, noi ne vom întâlni după ce vom lucra aceste două rânduri. 48 de piciorușe scurte. Vom continua lucrând 7 piciorușe scurte. 1 2 3 4 5 6 7 urmate de o înmulțire. Și astfel că la capătul rândului vom ajunge cu un număr de 54 piciorușe scurte. Vom continua lucrând un rând de 54 de piciorușe scurte. Doar un singur rând acum. Deci 54 piciorușe scurte, noi ne întâlnim la capătul acestui rând. Vom continua lucrând din nou. Aceste 54 piciorușe scurte, doar că de data aceasta vom lucra tehnica back loop. Deci vom lua doar partea din spate a piciorușului, partea din spate, și vom face un picioruș scurt. În felul acesta vom lucra pe întreg parcursul acestui rând. Deci doar partea din spate a ochiului, nu vom intra în tot ochiul, și vom lucra întreg rândul în acest mod. Ne întâlnim la capătul acestui nou rând. Am încheiat și acest rând în tehnica back loop. Acum vom lucra 8 piciorușe scurte. 1 2 3 4 5 6 7 8 În următorul vom face o mulțire și lucrând astfel pe întreg parcursul rândului vom obține un număr de 60 de piciorușe scurte. Am obținut cele 60 de piciorușe scurte, acum vom continua lucrând un rând, doar un singur rând, de 60 de piciorușe scurte. Noi ne vom întâlni la capătul acestui rând de 60 de piciorușe. Acum vom continua lucrând 9 piciorușe scurte. 1 2 3 4 5 6 Încălcește firul acesta pentru că nu este foarte bine mercerizat. Scuzați. Șapte. Opt. Nouă. În următorul ochi vom face o mulțire. Vom continua astfel pe întreg parcursul rândului, iar la capătul acestui rând ne vom întâlni cu un număr de 66 de piciorușe scurte. Am obținut cele 66 de piciorușe scurte. Acum vom face un număr de 7.
niște rânduri de câte 66 piciorușe scurte. Deci vom lucra 7 rânduri fără să mulțim. Noi ne vom întâlni la capătul acestor 7 rânduri. Am lucrat cele 7 rânduri de câte 66 de piciorușe scurte. Acum vom începe să scădem. Pentru început vom lucra din nou 9 piciorușe scurte, sper că se vede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, foarte greu reușesc să lucrez cu acest fir. 8, cel de-al 9-lea picioruș, iar acum vom face o scădere. Lucrând în acest fel pe întreg parcursul rândului, vom obține din nou un număr de 60 de piciorușe scurte. Noi ne vom întâlni la capătul acestui rând. Vom continua lucrând 8 piciorușe scurte urmate de o scădere. Acum avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acum vom face o scădere. Și lucrând astfel pe întreg parcursul acestui rând, vom obține un număr de 54 de piciorușe scurte. Noi ne întâlnim la sfârșitul acestui rând. Vom continua lucrând 7 piciorușe scurte, urmate de o scădere. 1, 2, 5, 6, 7, iar acum vom face o scădere, iar la sfârșitul acestui rând ne vom întâlni cu un număr de 48 de piciorușe scurte. Fac și scăderea. Iar noi ne vom întâlni la capătul acestui rând. Vom continua lucrând 6 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acum vom face o scădere și lucrând astfel pe parcursul întregului rând, vom ajunge la capătul rândului cu un număr de 42 de piciorușe scurte. Noi ne vom întâlni la capătul acestui rând. Vom continua cu scăderile, de această dată vom lucra 5 piciorușe scurte, 1, 2, 3, 4,
5 pisorușe scurte, apoi vom face o scădere și continuând astfel pe întreg parcursul rândului, vom ajunge la un număr de 36 picioruse scurte. Vom continua lucrând 4 picioruse scurte. 1 2 3 4 Iar acum vom face o de nouă scădere și lucrând astfel pe întreg parcursul rândului vom obține un număr de 30 de piciorușe scurte. Noi ne întâlnim la capătul acestui nou rând. Vom continua cu scăderile, de această dată vom lucra 3 piciorușe scurte. 1 2 3 Apoi vom face o scădere. Vom lucra astfel pe întreg parcursul rândului și vom obține un număr de 24 de piciorușe scurte. Ne vom întâlni la sfârșitul acestui rând. Vom continua lucrând 2 piciorușe scurte. 1 2 Urmate de o scădere și lucrând astfel pe parcursul întregului rând, la capătul acestui rând ne vom întâlni cu un număr de 18 piciorușe scurte, după care vom umple lucrarea cu melană. Deci noi ne vom întâlni la capătul rândului cu lucrarea umplută și cu cele 18 piciorușe scurte. Am umplut lucrarea cu melană. După ce am făcut scăderile și am ajuns la un număr de 18 piciorușe scurte, acum voi continua lucrând un picioruș scurt, urmat de o scădere și lucrând astfel pe întreg parcursul rândului vom ajunge la un număr de 12 piciorușe scurte. Noi ne vom întâlni la capătul rândului cu cele 12 piciorușe scurte și apoi vom continua lucrarea. Dacă voi reuși să termin totul, duminică va fi ziua în care voi încărca pe YouTube tutorialele, pentru că nu cred că voi reuși într-un singur tutorial să termin întreaga lucrare. De aceea cred că duminică cel mai precis va fi pus sus. Sperăm ca totul să decurgă bine. Deci ne vom întâlni la capătul rândului cu cele 12 piciorușe scurte. Am încheiat și acest rând. Acum voi face 6 scăderi consecutive, deci 6 scăderi una după cealaltă și am ajuns aproape la jumătatea lucrării noastre. Deci partea cea mai importantă am realizat-o deja. Acum va urma să facem restul. Am ajuns la capătul scăderilor. Acum voi scurta firul și voi coase partea din jos.
Voi lua fiecare ochi în parte. Începem cu acesta. Unde am închis lucrarea. Să spunem așa. Deci voi lua fiecare ochi în parte. Îl voi coase. Iar acum voi strânge bine firul și voi ascunde capătul dedesubt. Uitați-vă cum a ieșit. Îmi pare foarte rău că nu am avut firul Bravo să-l pot lucra acest proiect, pentru că ar fi ieșit mai mare și nu aș fi avut nevoie să lucrez și cu firul de macrame. Dar cum am fost o perioadă foarte lungă în carantină, în zona roșie, nu am reușit nici eu să ies din casă, dar nici magazinul să se aprovizioneze. Aceasta este ceea ce am realizat până acum. Așa cum vă spuneam, este o surpriză. Vom continua cu lucrarea și vom lucra cu firul de macrame de care vă vorbeam în corespondența rândului unde am lucrat beclu. Vom intra cu firul roșu și vom face în fiecare picioruș, vom face un picioruș scurt. Voi încerca să intru cu croșetul de 1,75. Sunt un număr de 54 de piciorușe. Voi încerca să le iau pe toate. Că voi încerca, trebuie să le iau pe toate. Întâi voi intra cu firul și voi face primul picioruș scurt cu firul în două. Iar apoi, în corespondența fiecărui picioruș, voi face un picioruș scurt. Trage din firul aici și vom face aceste 54 piciorușe scurte. Ne întâlnim la capătul rândului, după ce am lucrat aceste 54 piciorușe scurte cu firul de macrame și vom continua lucrarea. Ne vom întâlni la capătul acestui rând. Vedeți cum iese? Am încheiat rândul de piciorușe scurte. Am făcut închiderea rândului cu un picioruș scurt. Acum vom continua lucrând în următorul picioruș. Vom face un picioruș dublu. Deci am luat de două ori firul pe croșet. O singură dată, scuzați,
odată firul pe croșet, am făcut un picioruș dublu. Voi continua cu cel de-al doilea picioruș dublu. Sper că se vede ceea ce fac. Un picioruș dublu înalt. Acum am luat de două ori firul pe croșet, voi intra în următorul picioruș și voi lucra. Am scos odată firul, am prins două ochiuri. A doua oară, foarte greu aici porțiunea aceasta. Iar acum voi închide firele împreună, ochiurile, și din nou voi continua lucrând două piciorușe duble. Dar să știți că am greșit, mă scuzați, voi începe din nou, deci am făcut un picioruș dublu. În interiorul aceluiași picioruș voi face din nou un picioruș dublu, deci două. Va fi cel de-al doilea. Apoi voi face un picioruș dublu înalt în interiorul aceluiași picioruș. Din cauza aceasta nu mi-așa cum trebuie. Apoi un picioruș dublu din nou. Oboseala, aș spune cuvântul, rog să scuzați această mică greșeală. Voi face din nou un picioruș dublu în interiorul aceluiași picioruș. Și voi închide toată lucrarea în următorul picioruș scurt. De aici cu un picioruș scurt. Deci vom forma ca un fel de evantai. Acum voi face un nou picioruș scurt în piciorușul următor. Mă voi deplasa către următorul picioruș și voi face din nou același evantai. Deci două piciorușe duble. Al doilea. Un picioruș dublu înalt. Am luat de două ori firul pe croșet. Voi intra în interiorul aceluiași picioruș de bază. Voi închide împreună și acum voi face din nou alte două piciorușe duble în interiorul aceluiași picioruș. Deci într-un singur picioruș de bază noi vom avea un număr de 5 piciorușe. Două duble, unul dublu înalt, urmat de alte două duble. Mă voi deplasa către următorul picioruș, unde voi închide totul cu un picioruș scurt. În următorul picioruș de bază, un nou picioruș scurt. Și apoi voi reîncepe totul. Și vom face așa ca să pară o fustiță. După aceea veți vedea la sfârșit ce frumusețe va ieși. Noi ne vom întâlni la sfârșitul acestui rând, după ce vom lucra aceste evantaie. După cum vedeți, am ajuns la capătul rândului
Și dacă ați lucrat în mod corect, fără să greșiți și fără să săriți vreun not, vom închide cu un picioruș scurt și apoi vom ascunde capetele de fire. Iar lucrarea noastră se prezintă în felul acesta. Eu voi scurta acum acest fir, după care le voi ascunde. La fel veți face și dumneavoastră, veți ascunde cu acul sau cu croșetul, cum doriți. Iar apoi vom continua. Ascunde dedesubt și apoi le vom coase. Nu vreau să pierd din timpul. Deci aceasta este ceea ce am obținut până acum. În felul acesta se prezintă lucrarea noastră. Vom continua. Vom continua pentru că încet, încet voi dezvălui ceea ce este. Și voi continua făcând creasta, pentru că aceasta va fi o găinușă, un nou găinușă. Și cum este și normal, trebuie să facem și creasta. Cu același fir de macrame, voi începe în cercul magic un număr de 6 piciorușe scurte. Creasta este separată, nu lucrăm în modul în care suntem obișnuite direct din lucru. Sunt 3. Acum voi închide cercul magic, voi închide rândul cu piciorușa alunecat și voi continua lucrând în corespondența fiecărui picioruș o mulțire. Deci, la sfârșitul rândului vom avea un număr de 12 piciorușe scurte. Și vom continua. Noi ne întâlnim la sfârșitul rândului. Am lucrat cele 12 piciorușe scurte, am pus firul despărțitor, iar acum vom lucra un picioruș scurt. Nu vrea să stea. Un picioruș scurt, urmat de o mulțire. Și astfel, la capătul rândului, vom avea un număr de 18 piciorușe scurte. Noi ne vom întâlni la capătul acestui rând. Vom continua lucrând 2 piciorușe scurte. 1, 2, iar în următorul vom face o mulțire. Lucrând astfel pe întreg parcursul rândului, vom obține un număr de 24 piciorușe scurte. Vom continua lucrând 2 rânduri de 24 piciorușe scurte. Deci, ne vom întâlni la sfârșitul acestor 2 rânduri. 24 piciorușe scurte, așa cum vă spuneam. Iar noi ne vom întâlni la capătul acestor 2 rânduri.
Vom continua lucrând 6 piciorușe scurte, urmate de o scădere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, iar acum vom face o scădere, lucrând astfel până la capătul rândului, vom obține un număr de 21 piciorușe scurte. Noi ne întâlnim la capătul acestui rând. Vom continua lucrând un rând de 21 piciorușe scurte. Noi ne întâlnim la capătul acestui rând. Vom continua lucrând 5 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, urmate de o scădere. Și astfel, la capătul rândului, vom ajunge cu un număr de 18 piciorușe scurte. Noi ne întâlnim la capătul acestui rând. Vom continua lucrând un rând de 18 piciorușe scurte. Deci vom lucra fiecare picioruș așa cum se găsește. Noi ne întâlnim la capătul acestui rând și vom continua. Vom continua lucrând 4 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4. Iar acum vom face o scădere. Și lucrând astfel până la capătul rândului, vom obține un număr de 15 piciorușe scurte. Ne întâlnim la capătul acestui rând. Vom continua lucrând un alt rând de 12 piciorușe scurte. Am încheiat acest rând de 15 piciorușe scurte. Acum voi lucra 3 piciorușe scurte, 2 face o scădere, și lucrăm până la capătul rândului, vom obține un număr de 12 piciorușe scurte. Vom continua lucrând 2 piciorușe scurte, urmate de o scădere. Deci 2 piciorușe scurte, 1, cel de-al doilea, o scădere, iar la capătul rândului vom obține un număr de 9 piciorușe scurte. Acum vom lucra un picioruș scurt, urmat de o scădere. Vom obține un număr de 6 piciorușe scurte, cu care vom închide această parte a crestei. Cel de-al treilea ochi, o scădere, și avem 4
cel de-al cincelea ochi și ultima scădere acum și vom încheia această parte, cum vă spuneam. Vom scoate firul de separare, vom scurta firul și vom închide această parte a lucrării. Nu am lăsat firul lung pentru că după aceea va trebui să unim între ele părțile. Așa, acum vom începe din nou un număr de 6 piciorușe scurte în cercul magic. Cel de-al șaselea, vom închide cercul magic cu piciorul alunecat iar acum în corespondența fiecărui picioruș vom face o mulțire. La capătul rândului vom obține 12 piciorușe scurte. Avem deja primele două și vom continua. Ne întâlnim la capătul acestui rând. Vom continua lucrând un picioruș scurt, urmat de o înmulțire. Sper că la capătul rândului vom ajunge cu un număr de 18 piciorușe scurte. Ne întâlnim la capătul acestui rând. Vom continua lucrând două rânduri de 18 piciorușe. Deci două rânduri, 18 piciorușe, iar noi ne întâlnim la capătul acestor două rânduri. Vom continua lucrând 4 piciorușe scurte. 1 2 3 4 urmate de o scădere și lucrând astfel până la capătul rândului vom obține un număr de 15 piciorușe scurte. Vom continua lucrând un rând de 15 piciorușe scurte, iar noi ne vom întâlni la sfârșitul acestui rând. Acum vom lucra 3 piciorușe scurte. 1 2 3 Vom face o scădere și vom continua astfel până la sfârșitul rândului, obținând un număr de 12 piciorușe scurte. 1, 2, este al treilea, noi ne întâlnim la capătul acestui rând. Vom continua lucrând un rând de 12 piciorușe scurte, iar noi ne vom întâlni la capătul acestui nou rând. Vom continua lucrând 2 piciorușe scurte.
apoi vom face o scădere. Vom lucra astfel pe întreg parcursul rândului și vom obține un număr de 9 piciorușe scurte. Acum vom lucra ultimul rând, obținând la sfârșit 6 piciorușe scurte, dar mai întâi vom lucra 2 piciorușe scurte, 1 scădere, 1. Dacă veți lucra cu firul Bravo, atunci pentru creastă puteți înlocui firul de macrame. Eu am lucrat cu firul de macrame pentru a mă adapta mărimii găinușei pe care o lucrez. De aceea vă spun, dacă aveți firul Bravo sau fire care să aibă toate aceeași dimensiune, aceeași grosime, să le folosiți, nu utilizați ca și mine. Acum voi scurta și această și voi închide și această parte. Și partea a doua. Acum vom avea de făcut o altă parte, cea de-a treia, și vom lucra în cercul magic un număr de 6 piciorușe scurte. Vom închide cercul magic cu piciorul alunecat, iar apoi vom lucra în corespondența fiecărui picioruș, vom lucra o mulțire. Deci la capătul rândului ne vom întâlni cu un număr de 12 piciorușe scurte. Am obținut cele de 12 piciorușe scurte. Acum vom lucra două rânduri de 12 piciorușe. Deci noi ne vom întâlni la capătul acestor două rânduri. Vom continua lucrând 2 piciorușe scurte, 1 scădere, 1 scădere. Acestui rând vom obține un număr de 9 piciorușe scurte. Da. O altă scădere. Am obținut cele 9 piciorușe scurte. Acum vom lucra două rânduri de 9 piciorușe scurte. Deci două rânduri vom face. Noi ne întâlnim după ce vom termina aceste două rânduri. Am lucrat cele două rânduri de 9 piciorușe scurte. Acum vom lucra un picioruș scurt urmat de 1 scădere. Și astfel vom obține un număr de 6 piciorușe scurte. Un picioruș scurt.
subțiorul scurt, o scădere. Scot firul de aici pentru că oricum mă deranjează și nu mai avem nevoie de el. Așa. Voi face din nou un picior scurt, o scădere. Am ajuns la un număr de 6 picioruși scurte, iar acum vom uni între ele cele trei părți. Vom uni cu piciorușe scurte, prindem cele două capete de o parte și de cealaltă, așa, ca să putem închide creasta. Continuăm. Rușe scurte, acel fir îl lăsăm deoparte pentru că apoi îl vom ascunde. Acum voi pune ultima parte a crestei și în timp ce o atașez voi și închide. Roșu nu dă probleme. Așa. Deci am ajuns la capăt. Aceasta va fi creasta. Vom lăsa firul mai lung pentru a putea coase. Lăsați o bucată de fir mult mai lungă pentru că veți vedea apoi de ce avem nevoie ca firul să fie lung și voi închide lucrarea. În felul acesta. Capetele celelalte de fir le vom ascunde. Eu mă opresc aici. Sunt foarte obosită. După toată această muncă, voi continua cu cea de-a doua parte și în momentul în care am toate piesele aranjate, vom finaliza lucrarea noastră. Vă mulțumesc pentru atenție și din nou vă rog să dați un like lucrărilor. Să scrieți un comentariu, iar cine din întâmplare urmărește unul dintre tutorialele mele și este pe plac modul în care lucrez și în care explic, vă rog să vă înscrieți pe canalul meu de YouTube, Tatiana Andrieș, nu vă costă nimic, din contră veți găsi lucrări pe care cu siguranță nu le găsiți pe alte canale de YouTube. Vă mulțumesc din nou pentru atenție și ne vom reîntâlni.